salutare la un nou episod. De data aceasta vom continua seria de Lucky Craft 2. Așa, deci vom juca Lucky Craft. Și... da. Ok, deci sunt aici într-o peșteră de aici. Știi să pui descrieri? A, da, stai. Eu l-am terminat, Mega Fan Obiu. Ăla de 500. A, nu, am crezut că zice de la de 500. Eu l-am terminat de mult. Ok. Deci... sper că casa mea este pe aici, pentru că știu că am început... Da, uitați acolo. Este cea mai frumoasă casă, dar merge așa. Aici am încercat eu să-mi fac ca Oscar să urcă acolo. Și... ok, și ați vrea să vă prezint casa mea. Antonia, dar nu mai vorbi pe filmarea mea, filmează și tu. Dacă vrei, dar nu pe mea. Așa, aici am patul. Aici chesturi și masă de crafting, o să las să stea și păstrez puiul. Și voi păstra puiul. Voi pune și lemnul și astea și ăsta și ăsta, să abia o păstrez. Și da, la masă de crafting, știți probabil ce este, că crezi lucruri, am aici un tablou. Aici tot încerc să mă gândesc dacă să-mi fac asta, pentru că mi-am făcut aici un fel de pivniță în caz că explodează un obsam. Ce să este acoperișul, nu pot să sar pe el așa, astea sunt scările. Și cobor aici jos, aici o ușă, o deschid, intru și bam, stă acolo. Ok. Și cred că o să-mi pun în pat și acolo să mai dorm acolo, mai ales când dorm cu ușa deschis, pentru că nu știu de ce mi se pare șmecher, totuși, e realist, pentru că m-am sufocat odată pentru că nu aveam destul la aer în acest joc. Ok, să vă arăt cum... Aceasta este scara și vreau să fac un al doilea etaj la casă. Doar că am ceva lemn acolo, doar că totuși o să mai iau. Pardon, că lemn la mine pământ, pentru că dacă l-am început din dirt, o să-l terminăm în dirt. Și să terminăm, să facem cel de-al etaj, dar o vom face mâine dimineață, pentru că deja se înserează. Acum probabil mai culegem cât mai avem timp, pentru că se înserează și vor începe să vină zombie. Ok. Și scheleți și da. Iar la cansabie vin destul de mulți. Ok, vom intra aici. Voi mânca puțin. Și voi mânca astea cu puiul. A, da, mai am pui acolo. O să încerc să mănânc astea. Să văd dacă mă satur din ele. Și da. Și puiul acela era otrăvit. O să mănânc mai repede ăsta pentru a încerca să nu se ducă. Ok, tot o să mai luăm. Mâncar. O să luăm baconul ăsta și acesta va fi ultimul, pe care îl vom mânca pentru că mi se umple foamea. Iar acum putem merge să ne culcăm. Sperăm că nu ne vom spăca. Și de la cameră mai dăm câteodată cu ușa deschisă pentru a intra mai mult aer, doar că ușa de la cameră ține închisă. De exemplu, vedeți, am avut o deschisă. Ia uitați și ușa de la bece deschisă. Doamne. Și eu că mai am o travă aceea. Oricum nu contează. Ok. Acum o vom lua pe aici, dacă reușim.
pentru că totuși mai are pe sus, așa că nu o să iau și părțile astea, să mai iau mai de sus. O să iau... Și după aia să mă duc să mă bălăcesc în piscina, pentru că mi-am făcut o piscină aici în Minecraft. Una de adulți și una de copii, chiar dacă sunt doar eu. Ce? Am în Minecraft. Și explodat în noob. Mi-a luat foarte multă viață din... No. Ok, deci... după cum vedeți, ne-a luat foarte, foarte multă viață, dar ne-a făcut o mare favoare pentru că acum avem mult mai multe lemne decât aș fi adunat eu. Deci că lemne, doamne, tot zic lemne, dar e dirt ăsta. Mai mult dirt și mi-a mai luat o viață ca așa, ca prostul. Zici că sunt sinucigaș la cum mă purt în jocul ăsta. Ok, nu știu ce a fost asta. Cu semințele putem planta și să îmbrânzim găini. Și vom lua și asta de ăla. Și să mergem. Avem 60 de dase cu care cu siguranță ne vor ajunge să ne facem al doilea etaj. Și ghiciți ce vom vedea ce facem. Nu știu sigur ce o să pun, dar vom vedea. Probabil o să fac o cameră de zi, nu știu, văd eu. Sau nu știu, oricum am timp să mă hotărăsc. Oricum pentru început o să fie... De fapt, o să vreau să fie... nu știu, mă mai gândesc. Va fi came... Nu, nu mă pot decide. Nu știu ce să fac cu etajul al doilea. Ok, mai avem deja 21 de astea de dări și nu știu dacă o să ne ajungă. Da, nu știu. Da, dar eu filmez, deci nu mai vorbi așa mult. Ok. Dar nici nu ești mama de... Ok, deci vom pune și pe aici și cu siguranță nu va trebui, cu siguranță nu va trebui să mai luăm dirt, nu ne ajunge nici până în cap. Ba și acoperiș, ba, hai că zici că ne-a ajuns, dar dacă aș fi să pun așa, nu e prea jos, ok. Deci va trebui să mai fac eu un strat. De aici voi vrea să pun o ușă. Ba nu, frate, aici nu mă, dar pot să... Ba, lasă aici. M-am aruncat să nu știu câte. Da, filmez. Păi da, bună, ți trebuie să... Da, n-am zis. Ok, deci aici nu mai e dor, trebuie să lăsăm asta. Vom lua astea. Și astea de pui, cu mărul. Și vom pleca. Avem și căștile magice pe cap. De fapt, aia va fi camera de lenevit, chiar dacă nu vrei să împaci sau ceva, va fi camera mea de lenevit. Și o ușă, nu mai am nicio ușă, încerc să mai am de asta din sine. Bă, dar mai am fix una. Ok, ok. Antonia, la ce te uiți de se aude asta? Mm? La ce te uiți de se aude asta? Ok, nu știu, am apăsat pe ceva. La ce te uitai de se auzea ăla cu nici eu nu vreau să fiu iubit, tata și drama aia. Dar pe acolo unde o casa la mă. Pe acolo unde nu casa la și e mult mai șmecher decât pe acolo pe acolo unde. Ok, vom reveni după ce pun pauză pentru că nu știu ce am făcut aici. Sau stați. Nu pot. Ok. Deci, din păcate s-a oprit Lucky Craft. Îmi spune că s-a oprit, frate. Da, păi în cazul acesta cam atât a fost cu acest episod. Sau cel puțin cu partea de Minecraft, pentru că voi juca Hill Climb 2. Ok, deci acum vom juca Hill Climb 2.
Antonia, și tu filmai Daisy Spa? Mm? Păi da, eu încă mai filmez. Nu știu, ai fi putut să filmezi cum ce uite. Uh, ok, o să dau sonor puțin mai aici la jocul acesta. Așa ajungem. Și vom da race. Și este logic că vom merge cu motocicleta, oameni buni. Trebuie să o deblochezi. E foarte mult de jucat până să ajungi la motocicletă. Și sunt curse, nu-i cine știe ce jocul, dar nu. Nu. Ai jocul pe canal, Hill Climb. Dar vezi că joci o grămadă până să deblochezi motocicleta, că întâi joci cu un scooter. Și cum așa? Și am luat locul 1. Ok, acum vom începe etapa a doua, pe care sperăm că vom lua tot cu locul 1. Ok, l-a dus în spate în loc să se ducă în față. Ok, ok, bun. Mamă, ce săritură. Mamă, era să cădem în cap. Nu, bă, frate, trebuia să spun eu asta, că fix acum am căzut în cap. Și practic iau locul 4. Acum. Deci, ok, nu știu de ce mi se tot pune pauza acolo, dar nu contează. Ok, iar mi s-a pus pauză. Și nu știu de ce. O să dăm resum. Ha, bă, și pentru că mi s-a pus la mamă, n-am mai fost concentrat, n-am mai știut început să am rămas și am luat locul 3. Nu se poate. Acum vom deschide chestul acesta. Ok. Și știu că videoclipul acesta este mai scurt, dar asta este, pentru că nu prea jucam pe Climb Racing pe filmare foarte mult. Iar noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!